Da, na, coborâi. Dar ne-am prins piciorul. Hai bă, ridică ghidonul, băi. Stai, bă, stai. S-a rupt. S-a rupt. Bă! Bine, v-am găsit la un nou clip. Acum mă duc să mă văd cu Armando. Nu știu dacă îl știți, dar o să vă ies imediat. I-am pus și eu la Valera într-un final, acum. Sper că o să se audă, habar n-am, am făcut înainte o probă, o mers destul de bine. Apoi sper să se audă. Voi vedea eu la edit dacă se aude. Mergem până ceva pădure. O să el care ceva urcări de alea faine. Sper să fie distracție. Sper să fie ce trebuie. I-am luat de data asta și bateria cealaltă de rezervă în caz că se descarcă. În vlogul trecut am pățit să mi se descarce camera și mi s-a închis. Bă, e destul de rece afară, vreo 12 grade. Ploaia nu vine. Uitați, undeva în partea aia o să mergem cu pădurea de acolo. Acum trebuie să mă duc în Valea Dracului să mă întâlnesc cu el. Și de acolo o luăm către pădure, m-ar veni. Păi eu sper să fie urcări, că o zis că sunt ceva urcări de alea mai mari. Și acum chiar am chef. I-am pus înapoi carenile alea albe. Nu știu. Îmi plac mult mai mult decât alea negre. Și plus că pe enduro e mult mai fain, adică pe cross te plictisești repede, de același traseu, na, măcar dacă schimbam traseele, da, dar același traseu pe cross, acelea sărituri și la un moment dat mă plictisesc și am zis că mai bine, am zis că mai bine viu pe enduro, aici tot timpul schimbăm traseele, tot timpul trasee noi, urcări noi. Bă, dar e rău pe aici, la piciorul. Am luat ăla în cap, geanga aia, știam că iau. Din păcate nu a fost să fie pe weekend. Ăia băieți, toată gașca au ieșit în altă parte. Noi n-am putut merge astăzi. Așa că pe weekend sper să iasă toată lumea și să facem un vlog de la mișto. Mi s-a dezlipit microfonul de cască. Da, ne-am întâlnit și cu Armando. Hai că au zis că ne așteaptă băieții sus. Băieți merg pe alt traseu. Noi nu mai ne întâlnim cu ei, să salutăm și noi mergem pe traseul nostru. Vă presim că o să fie fain astăzi. Uite-o vârfea.
Hello, guys! Te-am întâlnit cu băieții. Merem la urcarea Pulii, pe piatra Pulii, pe traseu Pulii, cu băieții Pulii. Păi eu ies cu ăsta, mă, merem încolo. Motoarele Pulii. E cu camera Ce faceți, domnule? Vă vezi că pun pe ăsta, Răzvane. ATV-ul Pulii, pe motorul, Ia uite, mă. pe radiatorul Pulii, pe grilajul Pulii. Lasă, mă. Hai, mă. Bate-l. 15 minutes later. Uite, cateamul lui Boti. Cel mai tare ca tine. Cateamul lui Boti. Gata. Hai că merem. Wow. Bă, noi stăm acum un pic cu ei și după aia mergem la ale noastre. Facem niște urcări pe pădure. De la ca lumea. Asta nu-i normal. Wow. Bă, ce fain a fost asta. Da, asta a fost șmecheră. Asta e faină. Unde-i ăștia, mă? Coboară pe drum, normal. Hai, coborâm noi. Ia uite-i. Hai să coborâm. Nu, că mai că e rău. Uai, m-am băgat, bă. Pe unde să-i dau, mă? A. Prostare eu. Bă, pe aici chiar n-am mai fost. E fain rău. Na, ce-au făcut ăia? Tot mai are pe acolo. E blocat. Ia să vedem. N-ai cum pula, e prea aud.
Uiu, dar urci. Dacă... Urci și frunze pe jos, n-ai cum. Hai semnal? Hai să vedem. E foarte ușor. Patinezi. Asta e problema. Dai direct în sus. Nu-i normal, bă, ăsta. Are un pinion stricat. Bă, Doru, unde mai ușor să cobor pe acolo sau pe aici? Da? Unde mai ușor să cobor pe acolo sau pe aici? Pe unde vrei, ia. Ia, să face. Ia! Bă, te-ai lovit? S-a băgat în pom. Te-ai lovit? Păi de-aia am zis, mă, că nu asta, mă, faceți asta, că asta e nașpa cu copaci. Mai ales cu măsfrunze. Da, dă numai să mă dau sură, mă lași? Ce las? Că nu vreau să mă bag pe prins că nu e a mea. Ioi, și jos prinde-am. Trebuie să-i dai mai tare, trebuie să accezi mai tare. Yo. Na, coborâi. Dar ne-am prins piciorul. A, bă, ridică-i ghidonul, băi. Stai, bă, stai. Bă, fii atent. Bă, ridică-l acum. Nașpa? Tu nici ai cauciucuri. Ia. Ține un pic mă la asta casca. Șmecherii. N-arată rău. Da. Și cum pornea benzina pulă. Cade el din Bă, uite. Ce urcări faci cu ăsta? Apoi și moi suspensiile, mă. Se simte. Mai. Doru talentatul. O făcut-o, mă. Ca meu. Eu mă retrag. E aia că vrei să-i strâng. Băi, e mișto așa. Și ucar motorul. Să te văd că mă zdrobesc ăsta. Te văd că mă... Du-te, dă-o, toră pe stradă. Du-te, că serios, aici n-ai ce simți, te alungi, că de-aia mă... Băi, eu simt, lasă, stai liniștit. Da-mi mie. Da, bă. Bă, e închis?
cu băieții pe traseu pentru că ei merg pe alt traseu și noi nu mai avem timp cum ar veni. Eu nu am timp să mă duc. Și atunci am zis că mai bine viu pe aici și aici sunt urcări faine. E tot ce trebuie. Când am fost tura trecută, aveam niște cauciucuri praf. Eu cu a doua. Ia, dar fără să vreau. Hai că-i dau și eu. Uai, ce-am făcut în spate, bă, dar e rău că chestii multe. Trebuie să-i dau mai tare. Mai încerc o dată. Stai. Uai, ce ască de aici. Asta e faină, asta vreau să o fac. Da, i-am dat cu a treia. În greșeală. Ha? La n-a cu că... Stai mă un pic. Vreau să fac, mă. Și o fac. Îți crengile astea, nașpa. Bă, asta vreau să fac, mă, dar crengile astea. Aoleu. Bă, nu. O făcut-o, mă. Și eu o fac, mă, da. Vai, da. Pare că e ușoară, dar să știți că nu e ușoară. Că sunt bolovani. Ne-am mai lăsat din roată un pic. Greuță. Nașpa că patinează rău. Asta e problema, patinează foarte tare. Hai în sus. Îi dai așa încet, mere bine. Dacă îi dai tare, patinează.
Oi, și asta e urcare, văd că. Oi. Asta, da. Asta e faină. Și dacă nimerești o creangă în asta arată, te aruncă de... Hai de mine, n-ai idee. A? Bun. Dacă stai bine să te gândești, nu a fost chiar așa grea. A fost faină. O mai fac o dată de mai jos. Băi, sunt faine, mă, ăstea. Și aceea văd că iasă ceva. E telefonul fix în picior. Păi da! N-are! Aici văd că este ceva, dar nu. Uite, bă, unde mi telefonul acini. Yeah. Ha? Da. Ce? Păi asta e că numai de pe față e lăsată. M-am scos. Hai să vedem cum dacă o facem de aici. De aici e mult mai greu. Asta n-a pune! A treia încercare, ia. O urcă, cred că o urcă. I-o dat. Hai să vedem eu. Să văd mai spate un pic, să-mi fiu drept. O a doua. Ui. Am luat niște crezi așa în ea. Și eu. Aici numai într-o dată de la jumate cu a doua, numai într-o dată până aici să Ui. 1 hour later. Făcut, bă. Și pe aici e fain.
Bă, mi-am schimbat bateria la cameră. S-a descărcat. Mai facem câteva urcări pe aici și bani către casă, că deja se întunecă. Aha. Urcă, sau? Vai. Nu-i normal. Pe aici trebuie să vii că-i drept. Pe aici trebuie să vii că-i drept. Cum ai coborât, bă? Ha? Pe unde cobori? Ioi, de capul meu! Se mai întâmplă? Bă, hai pe aici, bă! Hai că aici e aia dreaptă! Hai aici! Bă, e foarte fain toamna. Mai ales dacă are ieșități. Unde urcă aia? E mare asta. Și zice că să nu fac pană. Asta cred că e. Uite. Stai, bă! Ah. Bă, ok? Tu ești ok? Ha? Zi, bă! Bă. Hai că urc pe aici, că n-am unde. Ești bine, mă? N-ai cum pe aici. Aici trebuie să ne întoarcem. Adu-l pe aici. Și mă dor mâinile de la ambreiaj. Doi timpi aici, dar și cu ăsta urci. Bă. E greu cu ambreiajul. Dacă nu te știi cu ambreiajul, n-are niciun rost. Mă doare mâna și căp ambreiajul. Bă, n-ai cum, bă! Trebuie să cobori pe aici, pe unde... Nu-i bine. Nu-i bine pe aici. Pe aici, așa. Aici, așa. Nu scăp în jos ca pe ăla. Și acolo.
Nu putem pe acolo. Pe aici nu hai să urcăm. Dă-i, bă! Pe acolo, uite. Pe aici, pe cărarea asta. Da. Așa. Ui, ui, ui. Aici nu se poate, nu. Stai pe enduro. Da, enduro. Bravo, tată. Ce? Hai să uite, mergem pe acolo. Cum? Fii atent cum facem. Accelerezi. Și eu îl împing. Hai că îl împing. Accelerezi eu. Nu, că scăpă, fii atent. Trage de față. Stai să dau ăștia jos că nu mai pot. Hai, că am îngărit pe bascula. E ok? Dar cred că amândoi scutul. Da, enduro. Du-te, mă, pe aici, mă, du-te. Trag în el. Patinează! Stai, te ajut, 3. Ce s-a auzit, bă? Stai ochii la... așa. Aici e bine. Aici am reușit. Mai mult. Eu sunt cu antâia. Cu antâia. Vai, ce mai pot. S-a slăbit șurubul. Problem caput. S-a rupt. La piciorul în el.
3, 2, 1. Îl vezi? O și șurub așa. Îmi tragi șurubul ăla, să-l caut pe jos. Să-l bag aici și îl țin așa. Îl poți ține? Că eu nu pot să mă duc el. Vezi-l. N-am altfel cum să-i fac. Mă apuc eu să caut eu meșterul. 10 hours later. Bă, am rezolvat cumva. Am pus aici în ea un ciot și până acasă îl țin așa în ea cu mâna, să nu pice. La poftim. De asta am zis că vreau să-mi iau 2 timp. Ăsta e motivul. Că pe unde mă duc eu, ăsta nu-i ce trebuie, adică nu... Cu 4 timpi mai greu face enduro. Așa că deja mă doare mâna. Bolovan! Timole. Timole. El are pană. Mere. Bă, foarte fain a fost tura asta. Mă duc acum, am pun un șurub și s-a rezolvat treaba. Să-l țin cumva să nu cadă, bă. Da, și eu de aici până acasă mai trebuie să mă duc într-o pădure. Bă, suntem dus pe casă. Bă, e destul de rece aici, în zona asta, chiar e frig. Eu nu mai pot, cum țin aici ambreiajul. Am paralizat. Ce prost e, bă. Ambreiajul de... Vai, săracul! Păi cine știe? Ieșirea aici afară, asta e faza. Noi suntem și transpirați, deci pot să zic că ăsta a fost hard de enduro pe bune. Că la ce penț a fost, noi ne-am băgat pe ele, deci nu l-am făcut complet, dar se poate zic. Asta mă pune să urc cu ambreiajul stricat. No, ce prost e.
cam asta a fost. Ne vedem la următorul. Acum mă duc acasă. M-am oprit în loc și l-am scăpat în cavaș. Bă, chiar l-a scăpat, băgat de-aș piciorul în el. Bă, vai. Mor. Sondui radiatorul. Și e cură din el. Nu-i bine, panicare. Acasă. Repede. Sau sunt eu prost. Îs prost că nu sunt doi nimica.